Așadar, dragilor, bună ziua și bun găsit la întâlnirea cu Prof Online. Suntem luni, 15 mai și proiectul acesta cu deparazitare de timpuriu mă frământă foarte, foarte, foarte tare. Și eu sper să reușesc să vă arăt în fiecare clipă cum anume trebuie procedat. Sigur că depinde la familie, depinde de situațiile care le avem concret. Dar dacă am vorbit de parazitare de timpuriu, haideți să vedem cum gândim ca să fie treaba bună. Aici, la familia asta, deci aici am avut două familii care erau numai în față. Am căutat așa să țin strâns la maxim cu putințe ca să dea drumul la creșterea de masculi. Da? Deci am luat de aici, o să vedem exact ce și cum am luat câte două rame, două sau într-altă parte chiar trei, pentru că aici am venit și am pus ramele cu puiat. Ochiurile de pe diafragmă au rămas deschise, albina a început să pierde contactul cu matca de bază, a ecluzionat masiv puietul și acum sigur că eu am făcut o deparazitare a unui moment când aceste rame au fost închise cu puiet chiar de albină și dacă s-a întâmplat ca să am o anumită grad de infestare, ei bine, luând cele două rame cu puiet căpăcit, două sau trei de aici din față și ducându-le în spate, practic am făcut o deparazitare naturală. Acum, obiectivul meu principal este ca femeile de varoa care sunt aici, nu știu câte sunt, ele să fie captate urgent. Unde? Într-o ramă care este crescută deja o oată și poate ajuns în treia, patra zi, a cincea zi cu de evoluția larvei. Adică e vorba de una din ramele acestea, din ramele capcane care se află în față, sunt două la număr. Deci una din ele pe care o voi lua, cea mai avansată, de fapt, vreau să încerc, cea mai avansată dintre ele cu larve și pe care o voi pune în spate. Întrebarea este, larvele sunt la anumit stadiu, a patra, a doua, a treia, a patra, a cincea zi, cât ori fi, habar nu am, vom vedea. Puse aici, întrebarea este dacă vor continua creșterea. Am aici puiet foarte mult, adică am albină tânără, da? Doică, foarte multă. Cum am sesizat-o și dat drumul la creștere de borci, asta înseamnă că ele sunt foarte tare frământate de creșterea masculilor. Da? Fiind tare frământate de creșterea masculilor, atunci, în situația asta, vor fi frământate să-și crească masculii, aceia care îi voi da eu, și când ajung în a noua zi, voi transforma rama capcană într-un aspirator de varoa din cele patru rame. Practic, am luat varoa de aici, dacă există cât există, la momentul acela când două rame au fost căpăcite, două sau trei din față. Acum, astea sunt crescute, totul e făcut, o să vedem, sunt fără discuții cele cinci rame cu puiet. Și acum, aici, deci au fost de parazitate natural, dacă am avut așa ceva, le-am transportat în spate și voi veni cu una din ramele acelea, repet, cea mai evoluată, pe care o voi pune aici undeva în spate. Sigur că dacă îmi voi face spațiu, voi ajunge la concluzia că merită ambele rame, deci ambele rame capcană puse aici și acolo puse la crescut alte două, o voi face. Dacă nu, las una din ele care nu e suficient de bine dezvoltată
larva, deci se apropie de ziua nouă, asta e cât mai clar. Și în condițiile astea voi veni aici, una din ele voi pune și cealaltă până la o, două, trei zile când ajunge să îi mai ecluzioneze de aici. Deci trebuie să ajung la etapa când de aici au ecluzionat tot. Da? Deci, iată, vă spuneam că aici s-a dat drumul la creștere de borci. Pe asta mai am aici puie de ecluzionare, deci încă s-ar putea să am în zona asta varoa. Și atunci o altă ramă capcană va fi pusă într-un... El nu ar avea același stadiu, asta vreau să vă spun. De aceea le păstrez să am rame capcană în funcție de cum aici îmi evoluează și îmi ecluzionează toată albina. Ca eu să captez, cu alte cuvinte, întreaga. Iată, și aici undeva, mai este în zona de jos, a ecluzionat masiv. Ia să vedem. Da, este, uitați, m-am zone puține de ecluzionat. De aceea, dintre cele două rame capcană, pe cea mai evoluată, o voi pune prima, urmând ca pe a doua să o pun în etapa a doua, când masiv a ecluzionat tot. Acum, neavând unde să duce, sigur că în orice stadiu care îl voi avea, voi putea beneficia de parazitarea respectivă. Da. Deci continuăm să cercetăm toate ramele, să vedem în ce stadiu se află, dacă a ecluzionat și cât a ecluzionat. Iată, aici este în perioada de ecluzionare, în 2-3 zile va fi totul ecluzionat, a început în zona asta de aici și în alte. Aici n-a ecluzionat deloc, deci trebuie să aștept. Dar nici acolo rama capcană, o să o vedem, să spunem, toată poate în acea zi, încât toate larvele să fie în a noua zi și atunci nu mai am eu. Nu, tot în trepte va fi. Și, deci eu voi avea șansa să captez corect. Acum, ele au nevoie de masculi, observați, masculi foarte puțini, adică foarte puțini. Aici am un pic crescute, dar pe ăștia îi tai, ca să nu aibă deloc. Și ele sunt frământate. De acum am închis ochiurile Haneman, pentru că masculii trebuie să fie numai din familia de aici și atunci ele sunt foarte, foarte hotărâte să preia, să crească în continuare cele două rame care le voi aduce aici din față. Practic, până la urmă, cred că aduc pe amândouă. Și acolo pun alte două rame capcană ca să fie luate la crescut. Deci, urmăriți care îmi este scopul de parazitarea de timpuriu, aducerea ramelor aici în spate cu puiet căpăcit, 4-5 rame puiet căpăcit. Urmează să băgăm rama clăditoare cu larve evoluate într-o anumită etapă. Îmi spuneau, domnul profesor, dar nu cresc la ora asta, nu cresc trântori. Păi nu cresc. Dar dacă folosiți biostucul, aveți șanse foarte mari, dragilor, pentru că având în față aici strâns pe nivelul ăsta de 4-5 pe 5 rame, toate sunt cu puiet, hrănitorul sau rama capcană pusă, deci ei de acolo, individual gândind, ele spun, domnule, uite, densitatea este asta, avem atâta puiet de ieșit. Iată și ultima ramă. Aici observăm că a ecluzionat mult mai bine, masiv s-a ecluzionat. Și avem ceva masculi acolo. Cred că o să fac și un test să vedem dacă ceva, am avut ceva femeie de varoa. Dar cel mai bun test îl voi face la momentul în care captăm varoa pe da, pot să scutur rama asta și cred că așa am să fac.
scutul rama asta, o să tai, descăpășesc și încerc pe, să văd eu pe ce găsesc, pe o foaie albă, să văd, așa mi-ar trebui, o hârtie albă, și să văd dacă scutur am sau nu femeile de Varoa care ies din această zonă. Știți bine că în zona asta mai avem așa câte un grup de celule în fosta, în coroniță, practic. De regulă, toate celulele sunt numai de albină în cazul biostupului, dar dacă a fost pus într-un moment în cât ele n-au început să crească acolo și la o stupire mare mai poți să strecoare, deci nu ai optimul la, dacă îți notezi, dacă faci cercetare așa cum trebuie făcută, atunci numai celule de albină avem. Așa cum observați, celule numai de albină. Asta e crescută cam de vreo 2 ani, să zic așa, în al doilea an. Dacă, iată, au ieșit câteva generații de albine, e roșiatic, așa. Și acum, rețineți, voi face testul acesta de scutur rama. O să o fac tot așa. O mână, e greu, foarte greu, dar nu mai închid camera, mai ce să fac. O las deoparte ca să vedem testul la sfârșit, da? Vedeți că și aici masculii sunt aproape maturizați, că au început să ecluzioneze. Păi, o lăsăm deoparte și ne ducem acum aici în față să vedem pe care ramă dintre cele două o să o punem la lucrul aici în față. Aici trebuie să fim foarte atenți că de regulă găsim marca aici. De cele mai multe ori o găsim. Ea vine aici, dacă și-a terminat treaba, e foarte tare frământată și ouă. M-a crescut câteva rame, câteva celule, gata, vine și ouă. Deci pe măsură ce au fost fagurile s-a extins și în partea de sus și în partea de jos, matca a venit fiecare dată și a urmărit să depună ouă aici. Ia uitați-vă că avem și câteva căpăcite. De ce nu e uniform căpăcit? Pentru că ploile astea și cu toată povestea asta ne-a dat de lucru, foarte mult de lucru. Vremea rece, el n-a avut constant preocupări pentru dezvoltarea masculilor. Iată aici sunt deja crescute. Asta e 50% căpăcit, nu prea ar fi încântat, asta merită ruptă, da? Și nu pe ea trebuie să o folosesc. Nu văd larve, deci asta nu face serviciul pe care îl aștept eu. Ar mai fi o oată în partea asta cât de cât, dar nu rama asta care îmi trebuie. În condițiile în care nu aveți o ramă din cele două din față, atunci căutăm de la o altă familie în care să fie larvele crescute, care nu are urgență în spate aici, da? Deci nu e în stadiul acela de a fi adus albina cum este aici. Am nevoie, că a început să ecluzionez, mi-e trebuie acum o ramă de asta bună. Editoare. Hai să vedem în partea asta la altă, în partea de cealaltă. Deci nu mă frământă decât să reușesc să duc proiectul ăsta, să arat ce performanță poate face biostupul cu deparazitarea asta de timpuriu. Da? Deci asta este acum, ăsta este obiectivul meu primordial, lucru cel mai important. Iată, aici vedem ceva larve crescute, gata, dar în același timp și în partea asta altă și în partea cealaltă nu sunt foarte încântat cu
cu... nici cu rama asta, pentru că nu sunt larve. Ia să vedem. O să încerc așa ușor. Aici este ovat proaspăt. Iată, dragilor, investiția este proporțional cu puterea. Aici și-a construit făgurel din celule de albină, da? Și în partea asta peste tot numai de trântori. Deci albina este într-un optim extraordinar pe care nu mai ar ști. Nu face investiții de aiurea. Timpul ăsta de alternanță asta așa ne-a dat mare bătaie de cap. După părerea mea, ar trebui să o las și pe asta aici. Deci nici asta nu mi rezolvă problema. Asta pe care o am eu. Deci trebuie neapărat să găsesc din altă parte. Și parcă am observat în spate aici când am venit. O ramă mult mai bine ouată cu larve ieșite. Adică cu larve, vreau să spun, ecluzionare făcută masiv, ouată uniform și aceea trebuie adusă aici în spate. Deci aceea de undeva, din altă parte, nu-i problemă. Important este să rezolvăm ceea ce ne-am propus. Acum, cred că închid camera și după ce vă găsesc rama aceea care mi-am propus să o aduc, voi reveni aici. Tot atât de bine am hotărât că rama asta o decupez, da? Deși o decupez, nici nu stau pe gânduri ca să o pot să bag din nou la crescut. Iar dacă am acolo ceva trântori, dacă am ceva femeie de varoa, le-am captat de aici, da? Plus că am luat și puietul. Deci ăsta e curățat destul de bine, să o spunem pe cea dreaptă, e curățat destul de bine. Cu două rami care le-ai fi luat, două sau trei, nu știu când aici am găsit cinci, cred că din ăsta am luat trei și le-am dus în spate și două dintr-un alt, deci din față. Îmi dau seama, știți de unde? De la nivelul la care au fost crescut masculii și la densitatea albinei de pe rama clăditoare. Asta mi spune clar că este mai în față asta. Și la momentul respectiv, când l-am găsit, i-am luat, așa cum vă spuneam, trei rame și celălalt două rame de puiet. Aici veți spune, păi, e rămas cu două rame de albine și cu puiet, da, mi-am făcut asta, am făcut așa ceva pentru că toată albina călătoare a venit de acolo din spate și s-a populat rapid. Uitați, am să vă arăt că este bătut cu puiet. Deci într-o săptămână s-a rezolvat treaba. Da, uitați, aici și copăcit, probabil că era cea de-a doua ramă. Haideți să mai vă arăt. Trebuie să vă... Numai dacă filmăm și suntem corecți în tot ce facem, atunci convingem. Dacă altfel, na, apicultorii știu, nu poate fi amestecată albina, nu poate să fie. Deci totul trebuie făcut cât se poate de corect. Și filmele vorbesc la sine. Așa, să văd acum cum procedez. Vreau să vă arăt că toate pline cu puiet. Asta vreau să vă conving că în urmă el și-a făcut treaba. Rapid. Așa. E, să vedem aici cum desprind, că nevoia de a vă pune în temă cu proiectul acesta, cu ideea asta nouă de parazitarea de timpuriu și
mă obligă foarte tare. Trebuie să vă arăt că este vorba de o reușită 100%. Până la măcelul trântorilor, deci până la perioada aceea, familiei trebuie să fie deparazitate, perfect deparazitate. Iată și asta este o ramă, cum observați, bine ouată. Așa. Și pe o parte și pe alta aștept să fie la fel. Dragilor, nu prea reușesc eu cu o singură mână să vă arăt cum mi-aș dori, dar mi-e și teamă să nu scap rama, să fie vreo matca pe aici undeva. Lucrează foarte frumos, este o matcă care, după felul care bate, vorbim despre calitatea ei. Așa, și acum continuăm. Asta a fost o foaie. La momentul respectiv. La momentul respectiv când este toată crescută, o oată, s-ar putea să fie matca pe aici undeva. O să vedem că ea trebuie să fie cândva sub ouă. Vă spuneam că dacă avem rama creditoare pusă, nu veți găsi o celulă de trântor. Da? Iar dacă n-ar fi fost rama creditoare în care se stragă spațiu pentru masculi, ai să văzut foi întregi stricate. Da? Deci asta facem. Asta face biostupul. Deci urmărim cu foarte multe insistență. Da, uite și marca. Vă spuneam că bunul simț al meu spune că este pe aici undeva. Și este adevărat. Unde? Hai, unde ești tu? Nu știu dacă am prins un obiectiv. Da, am prins. Da, este aici. Da, o vedeți. Hai să o punem la loc și să nu mai... să nu cumva să greșim. Așa. Acum, v-am convins și sunt celelalte două. Nu mai insist să mă duc până la capăt, că îmi consum și timpul și risc. Așa că mă duc și lupesc. Atenție la umeră, așa sunt prinde la albință. Dincolo am scăpat așa, probabil am prins o albință. Nu știu, nu-mi dau seama dacă am prins-o. Deci ce fac acum? Aici scuturi pe asta. O tai, iau masculii, da, câte sunt 50%, să zicem așa, nu 50%, hai să spunem pe cea dreaptă, nu putem minți, 50%, 30-40%, așa. Vreau să spun că numai pe o parte am masculii, nu sunt pe ambele, nu, nici pe ambele părți. Da, repet, odată ce am luat ramele de aici cu puiet căpăcit, am dus în spate. Ecluzionează acum. Ce-o mai fost la o anumită etapă? Le-am captat aici. Lucrarea este spectaculoasă, spectaculoasă pentru că se întâmplă să captăm cât mai corect. Dacă voi veni cu alta, imediat îmi crește masculul aici. Făgurelul va fi crescut din nou. Rama asta creditoare și veți vedea cum aici captăm în continuare varoa și femelile varoa sunt tot timpul aici ciugulite. Așa se întâmplă și cu roiul care formăm. Deci roiurile pe care le formăm, bunoare, ăsta se va transforma mâine într-un roi, nu? Un roi cu dimensiuni foarte bune, adică vreau să spun, când e plin de albine și curățată tot, din dată ce matca se va întoarce, el pleacă cu forță foarte mare și în scurt timp va fi nevoie să roiască, da? Adică își pune problema asta și atunci ce facem? Rama capcană de aici va colecta șarja respectivă. Dar dacă el a fost bine deparazitat acum când le-am pus în spate, nu m-am de probleme cu el. Deci el se va duce foarte bine. În condițiile în care fac un roi și iau de acolo câte o ramă și am făcut treaba și nu știu
atunci trebuie să am o ramă capcană pe care să o lipesc acolo. Când incluzionează, trebuie să colectez varoa, cum o fac aici. Da? Asta vreau să vă spun. Așadar, voi opri camera și să continui treaba. Și dacă apare altceva, vă pun în temă. La revedere!